Mălă tatălui și a fiului și a sfântului Duhamin. Ucenicii tăi, Doamne, într-un nevoințele lor, cu unile în au dobândit de la tine, Dumnezeu nostru. Ca vântăria ta, pe chinuitori au învins, zdrobit au și ale demonilor neputincioase îndrăzniri. Pentru rugăciunile lor, mântuiește Sufletele noastre, Hristoase, Dumnezeule ca pe uscat umblând Israel cu picioarele prin adânc pe prigonitorul faraon, văzându-l în a strigat, lui Dumnezeu cântare de birință să-l cântăm. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi! Cu străluciri mucenicești, stând înaintea scaunului lui Dumnezeu și cu ștele fulgerări, luminând-vă luptătorilor, luminați-ne și pe noi, care lăudăm sfântă pomenirea voastră. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi! Frumusețea cea dumnezească dorind lucruri de nimic ați socotit cele veselitoare ale vieții, purtătorilor de biruința lui Hristos și murind cu trupul, v-ați înfrănicit afla viața cea fără de sfârșit. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi! Bați jocorând în șelăciunea închinării la idol mucenicilor purtători de biruință cu dumnezească cuvință, ați răbdat pătimirea multor dureri și acum ați primit viața cea fără de durere. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Luminat fiind de razele cele mai presus de lumină ale Duhului, făcătorul tuturor a extins întunericul cel adânc al închinării la idoli, purtătorul de birință și lui Hristos, minunate și fericite tirs, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Pe cuvântul cel nemărginit, care s-a făcut mărginit cu trupul, l-ai născut prea curată. pe acela roagă să izbăvească din stricăciune și din celăciune, patimilor ce, pe cei ce te pe tine. Sfinte Mucenice Tirs, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Trupul cumplit, chinuindu-ți el, stăpânii întunericului, tăria cugetului tău nu a slăbit, puternic fiind întărit, Mucenice Tirs, cu dragostea cea dumnezească. Sfinte Mucenice Filimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu adevărat minunată a fost credința ta, ta, cea fără de veste către Domnul Mucenice, prin care ai rușinat credința ce are a vrăjmașilor stricând, O Sfinte Filimon, robul lui Hristos sunt eu. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Cu îndrăsneala a ieșit la luptă cu vrășmașul mucenice și l-ai surpat pe el, nu cu pavăză, și cu suliță întrarmându-te, ci cu dumnezeasca și bărbătească credință cea neclintită. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! fiind întărit cu dorirea cea dumnezească, ai primit din cer nașterea cea dumnezească prin apă, în chip tainic, înțeleptele mucenice Filimon, care te-a arătat către luptele cele dumnezeiești și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Unul din Sfântă Treime, întrupându-se din curatele tale sângiri, cu cuvință dumnezeiască, a ieșit în două firi ca să mântuiască pe cei din Adam cu bunătatea sa prea curată. Nu este sfânt precum Tu, Doamne Dumnezeul meu, care ai înălțat fruntea credincioșilor Tăi bunule și ne-ai întărit pe noi pe piatra mărturisirii Tale. Hristos este puterea mea, Dumnezeul și Domnul, cinstită biserică cântă cu dumnezească cuvință, strigând din cuget curat într-un Domnul prăznind. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi! Dorind mucenicilor a mărturisi prin chinuri pe cel ce singur este milostiv, pe cel ce singur este Domn și Dumnezeu al tuturor, ați dobândit împărăția lui. Sfinte mucenice Tirs, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Chinuirea trupului, năvălirile fiarelor și ale, ale focului și ale mării, bărbătește le-ai suferit prea fericite și ai surpat tăria vrășmașului mucenice Tirs. Sfinte mucenice Levchie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi cu rănile patimilor împodobindu-ți sufletul, l-ai făcut mai luminat decât lumina soarelui, ca un purtător de chinuri, ostașul a lui Hristos, mucenice, levchie, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Tăindu-ți se venele, ai slăbit pe nelegiuitul vrășmaș fericite și sprinte, n-ai umblat pe calea mucenicii cu Dumnezeescul Duh, mucenice Apolonie și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Maică fără de bărbat, fecioară fără prihană, tânără nestricată, între femei numai pe tine te știm. Binecuvântată Maria, ajutătoarea oamenilor, cu Dumnezească strălucirea ta, bunule, sufletele celor ce aleargă la tine cu dragoste, te rog luminează Ca să te vadă cuvintea lui Dumnezeu pe tine, adevăratul Dumnezeu, cel ce chem pe toți din negura greșelilor. Sfinților muncenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Fiind luminați cu adevărat de strălucirile cele dumnezeiești ale Duhului, ați străbătut ca niște înflăcărați noi în anul cel nestatornic al credinței și în idoli și v-ați mutat către dumnezeiasca liniște. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Tărâți cumplit pe pământ, prea lăudaților mucenici și cu chinurile fiind loviți, ați dobândit darurile cele cerești făcându-vă cetățeni ai cerului împreună cu îngerii, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, întins la pământ și de multe rele înconjurat, mărite de mucenice tirs, te-ai bucurat arătându-te mai presus de tot felul de chinuri, de dumnezeieștele ajutări, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Izbăvește, stăpâna cea bună a lumii, pe cei ce te mărturisesc pe tine din suflet, născătoare de Dumnezeu, că pe tine te-am din apărătoare nebirită, ceea ce ești cu adevărat născătoare de Dumnezeu. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Cărmuiți fiind de adierile Duhului înțelepților mucenici, ați ajuns cu bucurie, cu corabia sufletului la limanul cel înțelegător, îndulcindu-vă împreună de Dumnezeu. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi veșmânt de mântuire înmuiat în vopselele de sângiri v-ați câștigat mucenicilor, iar prin dezbrăcarea de trup v-ați îmbrăcat cu Dumnezeasca bună cuvință și v-ați înfrumusețat cu mărire. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Sfinții mucenici Filimon, cu Levchie și împreună cu ei Apolonie și Tirs, pururea fericitul, pătimirea cea dumnezească și luminată s-au îmbogățit cu strălucirea treimii, prin împărtășirea cea fără de materie și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cel ce este mai presus decât toată făptura cea văzută și înțelegătoare, a ieșit ca un Dumnezeu întrupându-se din pântecele tău și păzindu-te nestricată precum ai fost mai înainte de naștere, Maică Fecioară. Marea vieții văzându-o înălțându-se de viforul ispitelor la limanul tău cel din alergând, stricție scoate din stricăciune viața mea, mult milostive prietena lui Hristos ajungând, mărite mucenice Filimon, sângele ți l-ai vărsat pentru el, toată nebunia păgânătății ai nimicit și înșeliciunea elinilor ai stins-o. Pentru aceasta, roagă să se mântuiască cei ce săvârșesc sfântă pomenirea ta. Dătător de rouă, a făcut îngerul cuptorul cu vioșilor tineri, iar pe haldei arzând i porunca lui Dumnezeu, pe chinuitorul, l-a plecat, a strigat, binecuvântat este Dumnezeul părinților noștri, sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Cu ploile cele dumnezeiești ați stins cuptorul mulțimii idolilor, fiind aprinși de dumnezeiasca dragoste și acum cântați cu mare bucurie luptătorilor, binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi prinzând pe cel ce va alunga în mreaja cea dumnezească vrănicilor de sfințenie, l-ați scos din adâncul rătăcirii și l-ați adus lui Hristos, cântând cu căldură, Binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cu tremurat ați temeliile înșelăciunii, arătând luptătorilor neclintită voință și hotărâre bărbătească, iar acum cântați cu cucernicie, Binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri! și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Zămislirea ta este mai presus de cuvânt, Dumnezească mireasă, că ai născut pe Dumnezeu cuvântul care izbăvește pe oameni de toată neurânduiala și le dă cuvânt a striga, binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Sfinte Mucenice Tir, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Cu scutul cu cerniciei, fiind acoperit și lund. Crucea ca pe o suliță ai lovit taberele vrăjmașilor celor nevăzuți, mucenice tir, smărirea cea dumnezească a vitejilor mucenici. Sfinte mucenice Filimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Fiind aprins cu dragoste dragostea toțiitorului, a ai intrat bărbătește în locul de chinuri al mucenicilor și cu tăria luptându-te, ai surpat pe balaurul cel mare, prea viteazule Filimon. Ne cuvântăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh Domnul înecând puterea vrășmașului în adâncul bărbăției și al răbdării tale, mărite mucenice Arian, te-ai de împărăția cea neclintită într-un toți veci. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Mărturisindu-te cu adevărat născătoare de Dumnezeu, strigăm ție cu credință ca îngerul. Bucură-te că singura ai născut pe pământ bucuria ceea ce ești plină de har, pururea binecuvântată. Să lăudăm, să binecuvântăm și să ne închinăm Domnului cântându-l și preanățându-l pe dânsul într-un toți vecii. Din văpaia a izvorât cu vioșilor rouă și jerfa dreptului cu apă ai arsul. că toate le faci hristoase cu singură voirea, pe tine te preanălțăm într-un toți vecii. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Închipuind patima lui Hristos, ați răbdat încercările multor chinuri fericiților și... tăinuindu vă tăindu se capitele, v-ați cu cetele cele îngerești, luminându-vă cu mărire și împodovindu-vă cu razele cele dumnezeiești. Sfinte mucenice tirs, roagă lui Dumnezeu pentru noi. Din singirile tale ți-ai vopsit porfiră înțeleptele mucenice tirs și cu strălucire îmbrăcându-te cu dânsa și ținând dumnezească cruce ca un șeptru, veselindu-te împreună cu toți purtătorii de biruință, acum împărățești împreună cu Hristos de Dumnezeu fiind binecuvântat. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! de nevoințele voastre fericiților și de împotriviri, de moartea cea silnică și de răni, s-au minunat puterile îngerilor pe care împreună petrecând aduceți-vă aminte de cei ce săvârșesc sfântă pomenirea voastră prea lăudaților. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Într-o asemănare de trup omenesc s-a văzut născându-se cuvântul din pântecele tău, răbdând patimă, cel ce este prea bun, prea curată fecioară Maria de Dumnezeu născătoare și a tras la sine mulțime de mucenici. Pe Dumnezeu al vedea nu este cu putință oamenilor spre care nu cutează a căuta oștile îngerești, iar prin tine prea curată s-a arătat oamenilor cuvântul întropat pe care slăvindu-l cu oștile cerești pe tine te fericim cu scutul dreptei cinstiri de Dumnezeu, bine acoperindu-se și cu arma crucii, bine întrarmându-se mucenicii lui Hristos, cei vrenici de laud au surpat taberele tiranului și fiind încurunați de Domnul cu cunună de biruință, se veselesc neîncetat cu puterile cele de sus și se roagă Mântuitorului să mântească sufletele noastre. Dumnezeiește luptându-se sfințiții purtători de birința ai Domnului, au răbdat chinurile, sfârșierile trupului și moartea cea silnic, silnică bărbătește și cu credință tare și desăvârșit au sârpat semiția vrășmașului. Pentru aceasta, luând dar de tămăduiri, vindecă pe cei bonlavi și izbăvezi de răutate pe cei ce totdeauna strigă. Rugați-vă lui Hristos Dumnezeu iertare de greșeli să dorească celor ce cu dragoste săvârșesc sfântă pomenirea voastră. Sufletul meu cel smerit fecioară din pruncie, întinându-mi eu spurcatul pe mine însumi m-am necinstit și cu cuvintele și cu faptele și nu am ce face sau unde să mă adăpostesc, dar nici altă nădejde afară de tine, fecioară, nu știu. Vai mie, netrebnicul! Pentru aceasta, ca un rugător, alerg acum către tine, prea curată, și mă rog, mărturisindu-mă ție, greșit am. Roagă-te fiului tău și Dumnezeu să-mi dărească iertare de greșel. Că într-un tine, feceară, mi-am pus nădejdea eu, robul tău. Pe tine, Dumnezeule, stăpâne și izbăvitorile, văzându-te, Melușeau a spânzurat pe cruce cu nedreptate, tânguindu-se strigație. Vai mie, fiule! cum pătimesc și cum sufer de la cei nerecunoscători o căr și moarte, îndelung răbdătorule, ca să mântuiești cu totul firea omenească cea căzută și să izbăvești pe cei ce ai făcut după chipul tău, stăpâne. Pentru aceasta stricție, scoală-te din morți și izbăvește turma ta de primești, de toată nevoia și de toate răutățile. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și purărea și în vecii vecilor. Amin.